O femeie din Căușeni a fost condamnată la peste 10 ani de pușcărie pentru tentativă de omor a unei locuitoare din același raion. Învinuită ar fi vrut să-și omoare vecina pentru că ar fi bârfit-o în sat și ar fi făcut-o hoață. Potrivit procurorilor, cele două au fost în ospeție la mama victimei în aceeași localitate. La un moment dat, victima ar fi rugat-o pe vecină să se ducă până la ea acasă, să intre în casă și să aducă produse alimentare pentru masă. Peste câteva zile însă, făptașa ar fi auzit că vecina sa ar fi bârfit-o prin sat și i-ar fi răspândit zvonuri că ea ar fi furat din casa victimei 300 de lei atunci când s-a dus după produse alimentare. Supărată de cele auzite, peste 3 zile, agresoarea a mers încă o dată acasă la victimă și ar fi încercat să o omoare cu un cablu de antene TV și cu un cuțit. În urma altercației, victima a reușit să iasă din casă și să strige vecinii după ajutor. Acuzata a fugit de la locul faptei. În data de 9 septembrie, la solicitarea procurorilor din Căușeni, magistrații au condamnat-o pe femeia din Căușeni la 10 ani și 6 luni de detenție. Sentința este cu drept de atac.